Animalele. Animalele se despart în două categorii, sălbatice și domestice. Animalele sunt precum copiii mici, dar nu pot vorbi. Se spune că păsările de companie sunt pretențioase, neprietenoase sau distante de multe ori. Majoritatea animalelor nu știu de glumă. De exemplu, câinii, pisicile și papagaii. Animalele care au disconfort vor să fie lăsate în pace. Animalele adoră muzica. De obicei, este și în funcție de animal. Dar ei ascultă foarte mult muzică clasică, bună și o fac cu plăcere. Atenție! Animalele ascultă muzică încet. Urechile lor sunt foarte sensibile. Pisica, de exemplu, aude de 3 ori mai bine decât omul. Noi, oamenii, putem vorbi cu animalele, dar trebuie să vorbim în limbajul lor. Câinii. Limbajul trupului la câini este printre cele mai cunoscute din lume. Câinii sunt fericiți când dau din coadă și sunt energici, dar când aleargă voios și tropăie. Mirosul este ceva foarte important pentru câini. Mirosul câinelui este de 4 metri distanță. Animalele sunt preferatele mele.